Și dacă am fost în actuala capitală a Bulgariei, trebuie să vizităm și prima capitală a acestei țări, Veliko Târnovo. Cel mai greu lucru în Veliko Târnovo este să găsești parcare. E o mare problemă, dar ne-am descurcat. Din experiența vizitelor trecute, am găsit loc pe o stradă lăturalnică. Orașul vechi Veliko Târnovo este amplasat pe 3 dealuri: Sveta Gora, Tsaraveț și Trapezița. Este unul din cele mai vizitate orașe din Bulgaria, chiar și de români. Se află la aproximativ 180 de kilometri de București. Uitați ce priveliște frumoasă! În depărtare este monumentul Asăneștilor. În anul 1185 a fost declarat capitala celui de-al doilea Imperiu Bulgar. De altfel, Veliko Târnovo se mai numește orașul țarilor. Și am ales să vizităm Muzeul Iluziilor. Am fost la Muzeul Iluziilor, unde am plătit 15 leva de persoană. Catedrala din cetatea Tsaraveț, pe care o vom vizita. Trebuie să și mâncăm supă de pui și pâinea care acum este scoasă din cuptor. A sosit și felul 2. Suntem în piața Ivan Hasan I și ne îndreptăm către cetatea Tsaraveț, unul din principalele locuri de atracție a Veliko Târnovo. Atât cetatea Trapezița, cât și cetatea Tsaraveț, către care ne îndreptăm, au fost distruse odată ce au fost cucerite de către turci în anul 1393, dacă nu mă înșel. Cel de-al doilea țarat bulgar s-a format în anul 1185, după o răscoală condusă de frații Petru și Hasan împotriva dominației bizantine, ca răspuns la o creștere a obligațiilor fiscale impuse de Isaac al II-lea Angelos, care își pregătea nunta cu fiica regelui Ungariei. Cei doi întemeitori, Petru și Hasan, au fost uciși de boieri în 1196 și 1197. Având în vedere amplasarea cetății și grosimea zidurilor, mi-e destul de greu să înțeleg cum această cetate a fost cucerită. După uciderea întemeitorilor Petru și Hasan, pe tron s-a așezat fratele lor Ioniță Caloian. Suntem în unul din turnurile de apărare ale cetății. Noul conducător Ioniță Caloian a consolidat țaratul vlaho-bulgar. Acolo, ceea ce este parcul Mini Bulgaria. Vă recomand să-l vizitați, noi l-am vizitat anul trecut. Deși este un important obiectiv turistic,
am constatat că lipsește parcarea. Singura parcare mai generoasă este la Mini Bulgaria. Acesta este turnul Baldwin. Turnul din latura de sud a cetății Țaraveț. Acesta este parcul Mini Bulgaria. Acesta are forma statului în care ne aflăm și principalele orașe sunt reprezentate de construcțiile mai importante ale acestora. Unde este și parcarea despre care vă vorbeam. Turnul Baldwin, de unde ne aflăm, era unul din cele mai importante puncte, turnul de apărare a cetății Țaraveț. Numele turnului provine de la prințul Baldwin al Flandrei, care a fost capturat de către bulgari în urma bătăliei de la Adrianopole. Turnul Baldwin a fost reconstruit în anul 1933. Se vede în depărtare, este cetatea Trapezița, aflată pe dealul cu același nume. Nu vom mai vizita, am vizitat-o și pe aceasta anul trecut. Priveliște destul de frumos de sus. La cetate se poate ajunge în două feluri, și anume urcând cu o telecabină asemănătoare celei de la Deva sau pe jos. Drumul pe jos nu este destul de greu. Noi am urcat pe jos întrucât telecabina funcționează din oră în oră, din câte mi-aduc aminte. Am urcat la Catedrala Patriarhală. Înălțarea se află în vârful dealului Țaraveț. Biserica a fost reconstruită în totalitate de către comuniști. 1981 a fost finalizată și nici până în prezent nu este resfințită de Biserica Ortodoxă Bulgară. Ne-am oprit să ne tragem sufletul după ce am urcat dealul Țaraveț. 10 eleva pentru a urca în turnul Catedralei Patriarhale. De aici de sus se vede foarte bine cetatea Trapezița. Data trecută, când am fost la Veliko Târnovo, liftul nu mergea. Prețul de urcare cu liftul este 5 leva de persoană, dar merită. Încă se efectuează lucrări de restaurare la această cetate. În depărtare este localitatea Arbanaș, un loc unde se mănâncă destul de bine și este localitatea preferată a fostului președinte comunist Todor Zhivkov. Parcul Mini Bulgaria.
Turnul Bălui. Principalul motiv pentru care biserica nu a fost resfințită sunt tocmai aceste picturi făcute de comuniști. Biserica nu are altar, deci nu respectă tradiția creștin-ortodoxă. După căderea cetății, populația a fost supusă unor represiuni crude. 110 împoieri au fost omorâți. O parte a populației a fost mântuită ca slavi, iar o altă parte au fost exilați. În anul 1398, ultimul țar a fost prins și decapitat din ordinul lui Baiazid. Am terminat de vizitat cetatea Țaraveț și ne continuăm plimbarea prin Veliko Târnovo. Vizitarea cetății Țaraveț durează aproape jumătate din zi, singurul inconvenient fiind acela că autoritățile nu au trasat itinerarii bine determinate. Nu omitem nici faptul că, fiind amplasată pe un deal, plimbarea prin cetate este destul de obositoare. Suntem lângă Muzeul Figurilor din Silicon, pe care vă sfătuiesc să-l vizitați. Din punctul meu de vedere, este un alt obiectiv principal ce trebuie vizitat în Veliko Târnovo. Veți afla lucruri interesante despre istoria localității în care ne aflăm. Veliko Târnovo. Au și ei ruinele lor, dar nu sunt antice. Dar cred că se va construi ceva nou. Samovodovski Pazar, una din zonele căutate de către turiști. Noi am ajuns ceva mai târziu. E duminică, e trecut de ora 5 seara. Negusitorii au început să-și închidă magazinele. În cursul zilei, această stradă este plină de turiști. Într-o zonă a meșteșugarilor. Seara trebuie să servim masa din nou. Am mai mâncat în acest local. Dacă pentru prânz am plătit 40 de leva, vom vedea acum cât vom plăti pentru cină. Mâncarea ne o aduce pe rând. Eu de aproape s-a supărat, mi-a adus și mie mâncare. Cam așa se termină ziua aceasta în Veliko Târnovo. Am visat decât cetatea medievală. Pentru a vizita mult mai mult, aveți nevoie de mai multe zile. Noi am stat anul trecut 3 zile și am vizitat aproape tot ce se putea vizita în această localitate. Mergem să-mi iau mașina. O merge la locul de cazare, pe care mâine
ne îndreptăm spre casă.